Onorate domnule președinte, onorate domnule rector, onorați membri ai Academiei, onorată asistență, bună ziua și într-o atmosferă așa mai puțin deosebită petrecem această conferință. O să continu cu prezentarea domnului rector, domnului profesor Emil Ciovan și aș zice că astăzi Universitatea de Stat de Farmacie, de Medicină și Farmacie, Nicolae Testimițanu, are un colectiv interdisciplinar gata să activeze în cercetare și să-și onoreze activitățile, înglobând academicieni, doctori habilitați 178, doctori în medicină, cercetători, cadre științifico-didactice, studenți, doctoranți și, foarte important, o implicare deosebită a studenților. De asemenea, în universitate sunt mai multe proiecte, naționale 27, internaționale 7, mai multe programe de stat, sunt cercetări bilaterale și internaționale. Analizând activitatea științifică care se desfășoară și s-a desfășurat pe parcursul anului trecut, am zice că colectivul universității a obținut rezultate importante prin publicații, 1600 de publicații științifice, didactice, articole în reviste ISI, articole în reviste Scopus, internaționale și naționale, ce vorbește integrativ despre prezența unui potențial important de cercetare. Universitatea de Medicină a aderat la Cartea și Codul European pentru Cercetători, Euraxis, care îi oferă o posibilitate și o responsabilitate deosebită, un element cheie pentru a face din cercetare un domeniu atractiv, ca parte esențială de stimularea creșterii și de educație. Deci o strategie extrem de importantă este anume că educația medicală în universitate se face prin cercetare. Deci educație prin cercetare, prin abilitatea de a cunoaște, de a ști și de a merge înainte. Strategia resurselor umane pentru cercetători din universitate de asemenea este extrem de importantă și este într-o concordanță cu un instrument important al Comisiei Europene și ca rezultat universității s-a acordat un logo excelență în cercetare și confirm aceasta prin acea metodologie că în luna mai universitatea necesită să-și reconfirme acest indici înalt de activitate. Deci, necătând la perioada prin care noi trecem, necătând la problemele și greutățile existente, cercetarea în universitate se află în frunte, se află într-o viziune directă a rectoratului, a administrației universitare. Este o situație reală. Este o situație la care noi nu ne-am așteptat. Este o situație care nu a fost prevăzută și este o situație pe de o parte dramatică, iar pe de altă parte, ca medic zic, o situație de activitate. Într-o situație critică în care astăzi a ajuns societatea, în care am ajuns noi cu dumneavoastră, iar de la medici și în special de la cercetare se așteaptă foarte multe răspunsuri la întrebări vitale. Ce va fi? Noi am fost cu toții martori la sărbătorirea anului nou, Crăciun. Am ciocnit șampanie, ne-am uitat în ochi, ne-am strâns mâinile și astăzi suntem deja într-o etapă care se numește etapa COVID. Cum mergem noi în perioada aceasta de COVID?
Ce facem noi? Și multe întrebări apar, dar oare ce va fi după? Care va fi situația noastră? Cu ce precipitat vom ieși din perioada COVID-ului și ce vom duce noi mai departe? Sunt probleme la care societatea și în special cercetarea și în special medicii necesită să dea acel răspuns pe care populația globului și nu e ca excepție și a Republicii Moldova așteaptă un răspuns clar definit. Cu acel scop, deci, a fost primită o decizie importantă de a crea o platformă, o platformă științifică, o platformă practică de a studia situația, de a studia ce se întâmplă în Republica Moldova, care sunt particularitățile și ce înseamnă această pandemie pentru populația noastră, ce trebuie noi să întreprindem și care ar fi cele mai bune strategii ca cu mici pierderi să putem evolua și ieși din această situație. Deci, cunoașterea situației curente, abordarea integrativă, holistică a sindromului respirator acut a coronavirusului în Moldova și recomandarea de măsuri, intervenții pentru prevenirea, apariția noilor cauze, dar și de a prevedea, de a prognoza, de a vedea un viitor, este scopul fondării acestei platforme. Accelerarea cercetărilor, facilitarea, distribuirea și analiza datelor legate de coronavirus la nivel național, optimizarea participării în proiecte internaționale. Un lucru foarte important este fondarea Registrului Național. Să vedem oare ce se întâmplă cu pacienții, ce se întâmplă cu persoanele care au suportat, cu cei ce s-au îmbolnăvit. Obținerea și distribuirea datelor, a rezultatelor într-o modalitate coordonată pentru a înțelege evoluția maladiei, particularitățile polimorfismului clinic, de a analiza eficacitatea tratamentului personalizat. Deci vorbim anume de acel tratament care trebuie să fie personal pentru pacient, de a crea un sistem de elucidare a pronosticului maladiei, în special a cazurilor grave. Consolidarea bazelor de date, de literatură, oferirea posibilităților de a accesa și a analiza informații utile. Și nu în ultimul rând, de a deveni parte componentă a integrității de cercetare și a cunoașterii internaționale. De a vedea, de a cunoaște și de a participa împreună cu colegii noștri de peste hotare. Stabilirea parametrilor epidemiologici. Foarte bine a vorbit domnul membru corespondent astăzi despre necesitatea cercetărilor epidemiologice, domnul Prisacaru, anume caracteristicile de persoană, loc, timp ale cauzelor, tablou clinic, condițiile fiziologice, în ce stare este persoana, oare cum trebuie să ne protejăm și care ar fi statutul nostru în așa fel ca să putem să fim mai puțin afectați de acest vigel. Evoluția clinică, expuneri epidemiologice, toate aceste informații necesită ulterior de a evolua riscul personal și, în ultimul rând, riscul național despre care a vorbit astăzi vorbitorii antecedenți. Domenii de activitate. Deci, apreciem mai multe domenii de activitate ale acestei platforme. Registru, biobanca, medicina personalizată, crearea aplicațiilor pentru grupe vulnerabile, studierea aprofundată a patogeniei și a tabloului clinic. Astăzi este clar că coronavirusul nu este atât de simplu. Deci nu este acel virus care a dus numai la sindromul insuficienței respiratorii acute. Asta a fost în China. Asta a fost în primele zile, în primele săptămâni. Astăzi, deci numai puțin de 40% simptomatologie neurologică este în prim plan. A apărut simptomatologia cardiovasculară, care depășește acele 40%.
starea mamei. Astăzi nu mai vorbim că COVID-ul este problema persoanelor vârstnice. COVID-ul astăzi este problema copilului, este problema mamei, a copilului, a femeii însărcinate. Deci, astăzi, COVID-ul ne prezintă probleme extraordinar strategice. Ce planificăm? Mai multe proiecte necesare de a fi dezvoltate și evoluate pe platformă. Avem câteva proiecte deja care sunt în aplicație, sunt mai multe teme de cercetare, sunt inițiate mai multe teleconferințe internaționale și ne apreciem resursele pentru a fi informați. Deci, în prim plan, am aplicat mai multe proiecte pentru a stabili o nouă relație. Deci, telemedicina. Deci, astăzi, domnul rector a raportat că telemedicina este baza de studiu în medicină. Cumva este asimetric. Noi nu am fost până acum deprinși de a studia medicina la distanță. Deci, situația ne impune. De aceea am depus mai multe proiecte pentru a obține o posibilitate de a studia la distanță. O altă problemă extrem de importantă prin telemedicină este ghidarea mamei și copilului. Ce face femeia însărcinată? Ce face și ce fel de training vom face pentru a cunoaște cum trebuie să alepteze copilul, cum trebuie să-l evoluăm, fiindcă astăzi este imposibil să mergi la medicul de familie, fiindcă alături este pacientul cu COVID. Deci, telemedicina este realitatea zilei de astăzi. Este realitatea prin care trebuie să trecem, trebuie să ne obișnuim și trebuie să o rezolvăm și să o evoluăm mai departe. Sigur că sunt și alte probleme necesare în educație și în cercetare. Dar am considerat că una din problemele importante ale acestei probleme ar fi importanța telemedicinii. Am invitat colegii din universitate de a crea grupe de cercetători, de a veni cu propuneri să evolueze acele posibilități care sunt astăzi în clinicile universitare și sunt stringente pentru medicină și populație. Ca exemplu, deci profesorul Plăcintă cu colectivul Studierea Clinică Epidemiologică Evoluție Diagnostic la pacienți, la copii și starea imunității. Doamna academician Gudumac va veni astăzi în fața dumneavoastră cu direcțiile necesare în evoluarea copilului cu probleme pulmonologice chirurgicale. Catedra de boli infecțioase Tiberiu Holban, evaluarea eficacității terapeutice a preparatelor, diferitor preparate, strategii terapeutice și consolidarea resurselor în evoluarea diferitor strategii necesare. Catedra igienă, microbiologie, epidemiologie, cu diferite aprecieri a procesului nutrițional, dietetic, strategii comunicare, deci incidența globală a morbidității în COVID. Deci mai multe probleme necesare de pe poziție igienică, epidemiologică. Catedra de management și psihologie. Deci este clar că COVID-ul, în afară de faptul că face ravagii în ceea ce privește sănătatea, el face ravagii în psihologie, în comportament, în înțelegere, în percepere. A apărut fobia, a apărut fobia socială, a apărut fobia că astăzi este imposibil să te întâlnim, să discutăm și chiar să avem un somn bun. De aceea, iată, o strategie extrem de importantă o vom dezvolta prin managementul psihologic și aprecierea stării mentale la diferite grupe de vârstă. Copii, maturi și, sigur că, oameni vârstnici. Departamentul obstetric și ginecologie. Deci, extrem de important, fiindcă viața continuă și chiar se prevede că pandemiile induc o rată de ridicare a natalității.
Este necesar de a evolua organizarea sistemului, procesele, cum decurg fiziologia nașterii, adaptarea, educația. Deci, o temă importantă, necesară. Tehnologia medicamentului. Deci, a venit cu o propunere și de a studia anume nanoparticulele de preparate antivirale și eficacitatea aplicării în tratament. Laboratorul de genetică, cu genetica răspunsului în infecții virale. Departamentul de pediatrie în neuropsihologia bolilor și tulburările somatice în COVID. Departamentul de cercetare studiază procesele de comunicare. Deci noi am invitat deja societatea, diferite instituții de a fi parte a platformei de cercetare și iată un grup de entuziaști din domeniul IT împreună deja cu medicii elaborează un chatbot, deci de funcții în regim de telemedicină rulat pe platforme Viber și Telegram pentru verificarea stării de sănătate a populației, pentru evaluarea pacientului aflat la tratament acasă și comunicare cu medicul de familie, evaluarea persoanelor care se află astăzi în autoizolare și raportarea și aprecierea stării care ar da o optimizare și o posibilitate de comunicare. Institutul de Electronică și Inginerie ale Academiei de Știință, academicianul Sidorenko, deci ne-a propus să studiem împreună o posibilitate de a ridica posibilitățile antivirale, antibacteriene ale costumului și costumației și a măștii care se utilizează medicii și de asemenea dispozitiv de iradiere spectrozonală pentru combaterea COVID-ului pentru medicii care lucrează la direct cu astfel de pacienți. În regimul de colaborare internațională am planificat mai multe teleconferințe, dintre care una este importantă. Ea va fi chiar mâine, împreună cu Alexandru Marcello. Dumnealui este un profesor foarte important și printre cele mai recente realizări ale grupului de cercetători condus de domnul profesor este izolarea și secvențierea integrală a genomului SARS-CoV-2. În data de 16 martie, deci dumnealui este din Institutul de Bioinginerie din Italia, deci mâine la orele 14 ora Italiei sau 15 ora Moldovei va avea loc această teleconferință unde vom avea posibilitate să facem schimbări de poziții și, de ce nu, poate inițierea unor posibilități de colaborare cu acest prestigios institut și cu această grupă extrem de importantă de cercetare. Aș vrea să zic că zilele acestea, de mai multe ori am discutat cu un compatriotul nostru, care este și profesor habilitat, membru de onoare al Academiei de Știință și profesor asociat al universității noastre, deci Sava Costin, care astăzi duce o serie foarte importantă de cercetări. Acțiunea COVID-ului, a virusului, asupra culturilor de celule, a miocardiocitilor, asupra neuronilor și posibilitatea de a cunoaște mecanismele fine. Dumnealui a venit cu o propunere să organizăm într-un timp apropiat o teleconferință și o colaborare. Astăzi s-a vorbit că medicii sunt în prima linie și colaboratorii universității au fost acei care au elaborat protocolul deci evaluare și tratament al pacientului cu COVID și nu în ultimul rând zilnic, săptămânal, acest protocol este evaluat și coordonat cu datele internaționale. Am propus o ediție specială a revistei Moldavian Journal of Health Science pentru a elucida integrativ
problemele COVID-ului, începând de la biologie, mecanisme, aspecte epidemiologice, unde am invitat și invităm ca profesorii să vină cu niște deci review-uri și date personale destul de clare ca să cunoaștem ce se întâmplă în zone. Deja domnul rector a vorbit despre acel fapt că avem resurse informaționale destul de bine puse la punct în universitate, peste 297 de resurse, deci avem acces la date informaționale, de asemenea extrem de bine puse la punct. Domnul rector în prezentarea dânsului s-a oprit mai detaliat. Vreau să menționez că școala doctorală care astăzi numără în universitate 350 de studenți, este una din cea mai mari școli, cercetarea se desfășoară. Am solicitat ANACEC să aprobe oficial realizarea activităților la distanță. Este necesar de a întări temele atât la catedră, laborator și până chiar la susținere, deoarece timpul evoluează și colegii noștri necesită să-și evolueze rezultatele de cercetare. Ceea ce am învățat din pandemiile anterioare, domnul academician ne-a spus că a fost moartea neagră, a fost pandemia de influență și așa mai departe. Ce învățăm și cum merge mai departe? Deci, domnul profesor a vorbit astăzi la început despre biologia acestui virus destul de detaliat, de aceea noi astăzi propunem ca în rezultatul conferinței onorată asistență să propunem fondarea unui program național de securitate a sănătății populației Republicii Moldova în combaterea virusului SARS-CoV-2. Este o necesitate, este o realitate și este acel imperativ al timpului când noi, împreună cu dumneavoastră, trebuie să propunem atât guvernului, cât și colegii noștri din diferite instituții de cercetări pentru a veni cu posibilitatea unei astfel de dezvoltări în organizarea cercetărilor. Deci, Universitatea de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tistimițanu, noi am discutat cu domnul rector, este gata să ofere platformă de cercetare și inovare pentru acest program național de securitate și combatere și totodată vom fi bucuroși să colaborăm cu toate instituțiile și grupele de cercetători din Republică pentru a elucida și de a găsi cele mai optimale căi de a rezolva problema în față. Ca continuitate a prezentării domnului rector, vreau să vă zic că noi am fost în pragul de organizare a Congresului Internațional pentru Studenți, care trebuia să se desfășoare acum pe data de 6-7-8 mai. A fost transferat în toamnă, însă au fost înregistrați 1200 de participanți cu rezidenți, cu studenți și este transferat. Am început pregătirea pentru Congresul consacrat aniversării 75 de ani, care decurge acum, calitate, excelență, performanță. Elaborăm platformele și deci, metodologiile de participare la acest important eveniment. Vor fi deci, inițiate concursuri pentru performanță în cercetare, pentru tineri cercetători, pentru cercetători cu experiență. Va fi evaluate realizările în domeniul publicării manualelor. Deci avem deja programul științific preliminar cu sesiuni plenare sub diferite aspecte de elucidare, deci de asemenea program științific cu cursuri educaționale în diferite probleme, în așa fel ca deci să acoperim majoritatea temelor, însă în special va fi și tema despre care noi astăzi cu dumneavoastră discutăm. Vor fi oferite posibilitatea de a publica
în cele mai prestigioase reviste cu direcții medico-biologic, cum ar fi Jurnalul de Sănătate al Universității, Moldavian Medical Journal, Sănătate Publică, Buletinul Academiei de Știință, Arta Medicală, Revista de Perinatologie și alte reviste. Deci, platforma pentru congres va fi lansată în câteva zile, pe 30 martie. Sperăm că împreună și doar împreună vom avea posibilitatea să fim puternici și să avem o calitate bună în perioada post-COVID. Este extrem de important ca în perioada COVID să facem tot posibilul ca cealaltă parte a evoluției vieții noastre să fie integrativă, să fie frumoasă, să fim toți împreună și să ne bucurăm de faptul că ne vom putea strânge mâinile, uita în ochi și zâmbi. Vă mulțumesc!